Așa. Eu te ajut. Băi, stai-mă un pic. Băi, naștere, adu-l un film la un scaunel. Băi, cât o mai țin, mă? Păi nu pot, băi, dacă-i dau drumul, cade pe aici, face probleme. Pune acolo pe treaptă, băi! Pune acolo pe treaptă, nu aici. Nu cărăcește la opale. Bine, bă! Bravo, Getu! Doamne ajută, Doamne ajută! Ia, gurile, ia mai dă-i! Ia! Hai, mă, dă-i! Dă-i, gurile! Uia, gurile, chiar asta! Ia uite cum o pierd! Ia zi, dă nașul, ia uite! Eu să fiu atacul. Oh, a apăsat o răsuica! Vezi, mă, că vezi suica! Vali, dă-i mă drumul că ți amărțește mâna! Ia joică cu nașul! Mai bea, Getu! Vladule! Bă, e moartă! Vladule, îți trimit eu, lasă-mă trimit eu, că am filmat pe tot! E moartă, ia uite! Așa ține la... Mergi pe mâna mea, mă e ciocul. Ia mai bea, Getu! Mai ia, Getu! Ia-uzi, hai! Getu, hai, ia-uzi! Ia-ți mireasă ziua bună! Să trăiești, Maria ta! Să trăiască nașul mare! Mai e ciocul, verzi lichidul din pahar, mai e ciocul. Mai dai un pic să prinzi glasul. Care mireasă? Așa, ușor să ducă gogoașa. Trească mireasa! Ușor să ducă gogoașa. Dar nu e bună. Cătălina! Vezi că ești necat? Cătălina! Mai bagă un pic să ducă gogoașa. Ia uite, bă, ce averea! Ce averea, mă, acolo! Ia uite ce averea, mă, acolo. Getu! Bă! Uite ce mireasa! Spune mireasa. Care e mireasa, mă? Care mireasa, mă? Ia uite ce faci! Ia, Getu, ce faci? Popă, m-am toată memoria. Hai că te iau acasă înseamnă. Nu la mine acasă? Ia mireasa! Ia-uzi, ia-ți mireasă ziua bună! Că nu te mai... Nu te mai... Toată viața. Nu te mai... Toată viața ai fost cântăreață. Deci, mata, trebuia să fii cântăreață. Să fiu eu. Când a fost mireasa, a dat poserica. Băi, hai mergem cu ea. Hai mergem să duc în hol cu ea, să stai pe scaun un pic. Pune pe scaun să te duci să stai. Du-te, mă, pula mea. Hai să duc cu ea în hol să stai un pic pe scaun. Nu-i trebuie.